Cum reacționează niște ponei la o imagine cu gogoși ca aceasta? Poneiul 1. Nu eu. Gogoși! Frate! Frate! Are gust de foaie! Bă, ce cogoi sunt astea? N-am gem! Oh, firar! Trebuia să mă prind. Poneiul 2. Ce? Nu te duci să dai o tură să iei niște cocoși? Nici nu le-am observat. Dar I don't care, nu-mi pasă. Poneiul 3. Ha! Poneiul 4. Of, mi s-a făcut poftă de gogoși. Mă duc la prietena mea să-mi ia una. Poneiul 5. Poneiul 6. E doar o revistă. Mă duc la magazin. Butica îmi cere. Poneiul 7. Pinkie Pie! Uite ce drăguție! Vreau și eu gogoși! Eu am călcat pe gogoși! De ce am călcat pe gogoșele? Poneiul 8. Un loc numai bun de făcut plajă. Ce prosop drăguț! Dacă vrei să știi, ăla nu e un prosop. Dar ce este? Dacă nu e un prosop. E o revistă. Nu-mi pasă. Poneiul 9. Ha! Repetare. Ha! Ha! Pe bune, chiar ai lins o revistă pe care au pus în mâna sute de oameni? Păi, eu credeam că e o cocoașă. Ce? Poftim? Nu pot să cred. Cum am putut să fac asta? Uite așa bine, ai putut. A?
Cocoașă de ciocolată? Ai, pe bune? Cine a putut să facă o reclamă atât de nereușită? E o reclamă de proastă calitate. Pe bune, cum poți să atașezi de o revistă niște gogoși? Numai ca să atragi lumea să se întoarcă în mega imaj? Cât o nesimțire! Nu ești o gogoașă. Mă pun pe tine. Hei, parcă muntele ăla nu era înainte. Mă rog, I don't care. Dați-vă peste de pe gogoșile mele. Care-i gogoașa mea? Totuși am observat că sunt mai multe la fel. Dar nu știu sigur care. Of. Chiar nu știu care este a mea. Știu, am pierderea memoriei pe termen scurt. Exact ca Dory. Ce trist! Ha! Nu înțeleg de ce v-ați așezat în mijlocul drumului. Vreți să încurcați lumea? Cât obraz aveți și voi! Unde-i tipa de la curățenie? Habar nu am. Cred că vine pe la 5. Păi, da, mă rog. E 18 și 13 minute. Serios? Asta înseamnă că vine la 6:30. 6:29. Șase și jumătate, adică 6:30. Cu aspiratorul eu dau. Cred că mai trebuie să vin la 6:31. Ha! La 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 la. 6:31. Cred că am aspirat tot ce era posibil.
Pe bune, ne-ai aspirat și pe noi. Pe bune, ești mioapă? Oh, nu am observat. Eu credeam că sunteți doar niște agrafe de birou rupte. Poftim? Ești în toate mințile? Cum să ne confunzi cu niște agrafe de birou rupte? Nu se poate așa ceva. Obraz n-ai deloc. Da, n-ai deloc. Hei, cum adică ne-a aspirat femeia de serviciu? Nu știu, eu m-am aspirat tot ce era posibil. Ok, gata. Am aspirat acum. Pardosala este curată ca la început. Niciun fel de deșeu. Nu pot să cred! Apar la TV? Serios? Oh, o femeie de serviciu n-ar trebui să apară la TV. Oh, bună ziua! Eu sunt femeia de serviciu. Ah, așa. Bună ziua, sunt femeia de serviciu. Sunt foarte încântată pentru dumneavoastră. De fapt, numele meu e Rosie. Sunt foarte bucuroasă că sunt aici, la TV. Așa. Mă bucur pentru toți că apar la TV. Și că apar la TV cum fac curățenie. Am apărut cumva la TV și cum am aspirat pe cineva? Da, ai apărut. Sunt moartă. Stai că nu stă deloc camera asta. Așa. Nu pot să cred. Chiar nu pot să cred așa ceva. Dar tot nu pasă. La revedere!